Radio Artis prezintă Muzica Europei, Music Europe Live din Bruxelles, o emisiune realizată și prezentată de Cristin Tomeci. Luister naar de show Muziek van Europa bij Radio Artis Brussel. Écoutez l'émission Musique Européenne, la Radio Artis Bruxelles. Des cheveux rebelles. Et si Bruxelles, le monde appelle. Noutăți muzicale CZB din Transilvania cu Richard Constantinidi. Sunt Richard Constantinidi și vă invit să ascultați emisiunea Muzica Europei la Radio Artis Bruxelles. Nu prea știm ce se dorește cu Transylvania Rock Society, pentru că nu se găsesc informații explicative pe net. Dar înțelegem că e vorba de un fel de club înființat sub forma unui website și administrat de o echipă de rocker din Sibiu. Transylvania Rock Society promovează turneul sibienilor de la One Night Stand, vineri 25 aprilie la The Safe din Cluj-Napoca, sâmbătă 26 aprilie la Taverna Rock din Alba Iulia și duminică 27 aprilie la Cover Club din Făgăraș. Formația One Night Stand din Sibiu s-a înscris și la Maximum Rock Support pentru Underground 2014. Tommy D Show a pornit ca emisiune radio la One FM în 2007. Evenimentul conceput ulterior de Kid Chris și Mihai în septembrie 2008 s-a bucurat în scurt timp de succes la public în alte orașe din țară, cât și peste hotare. Setul care promovează Dirty Old School Underground House Music poate fi urmărit live vineri 25 aprilie la Club Midi din Cluj-Napoca. Subtitulatura Twisted Visions of Reality, în 26 aprilie, Brașovul se mută în Cluj-Napoca, luând cu asalt Bunker Pub, fostul Through the Pub. False Reality este o formație de melodic death metal. Nujivan se consideră trupă de metal și trupa asta promovează o muzică inumană. Să vedem cum se pronunță asta. Hateth the Meth. Hateth the Meth. Cu o seară înainte, brașovenii cântă la ei acasă în Rockstadt, vineri 25 aprilie. Și pentru că numele ăsta, Hateth the Meth, m-a dat gata, o să vă povestesc un pic despre ei, că am căutat acum pe net să văd. Cine naiba Hateth the Meth? Înspirat de un vis pe care Laua l-a avuse, proiectul Hateth the Meth este botezat după numele unui arhanghel de căzut, apăsător și sumbru. Albumul de debut, Dark Ambient, Ziduri mucegăite cu rosturi, este lansat în 1999. Cel de-al doilea material de studio, Best Worst Case Scenarios, este promovat de Lau de unul singur. În 2010, Lau îl cunoaște pe basistul Fluffy. Discuția face imposibilul imaginabil și transformarea Hateth the Meth-ul într-un proiect live. Dope D.O.D. este o trupă de hip-hop din Olanda formată din 3MC. Cu toții vin din Groningen și au devenit cunoscuți în urmă cu 2 ani după lansarea videoclipului What Happened? Care a strâns peste 10 milioane de vizualizări într-un an de zile. Invitați în turneu cu Limp Bizkit și Korn în 2011, în 2013 Dope D.O.D. a cântat pe scena festivalului Electric Castle. Artiștii revin în 26 aprilie la Boiler Club din Cluj-Napoca pentru a promova Master Exploder Tape, albumul de studio lansat pe plan internațional în luna martie. Olandezii vor împărți scena cu britanicul John Kennedy și duetul clujean de DJ Pop Killers. Format în 2007, abordând stilul alternativ, Band for Rent a susținut numeroase concerte în Cluj-Napoca, împărțind scena cu Trafka, OCS, Alternosfera și The Swan Bride. Band for Rent va lansa EP-ul de debut I Know This Feeling la sfârșitul lunii mai și se laudă cu faptul că a colaborat cu colectivul Drop and Dirty, o echipă de producători muzicali care leagă Bucureștiul de Deva,
de Lille și Grenoble. Peter Hammel a fost confirmat săptămâna asta pe scena Bruckenthal de la Artmania în 7 august la Sibiu. Eu l-am văzut pe Peter Hammel la Festivalul Sigur în 96. Nu-mi vine să cred că în 2014 fostul solist și compozitor de la Van der Graaf Generator vine pentru prima dată în România. Van der Graaf Generator s-a destemat în 1978, dar Peter Hammel a lansat între timp 7 albumuri solo, cu o diversitate impresionantă de abordări lirice și teme muzicale. Cu o carieră muzicală de peste 4 decenii, Peter Hammel a scris și muzică pentru balet, film și televiziune. Locurile de la Artmania pentru a vedea concertul Peter Hammel sunt limitate la 350 de spectatori. Dacă vreți să aflați mai multe despre muzica din România, trageți un ochi la rubrica de știri din Clicks and Bytes pe www.czb.ro. Ești la Muzica Europei cu Cristin Tomeci. Et c'est Bruxelles.